Biblioteca Alba Iulia prezintă Recital poetic. Scrisoare târzie și întomnată către Nichita Stănescu. Când am învățat să zbor, mi s-a terminat cerul. Dragul meu, în aprilie murise Hristos și se urcase la ceruri. Sângeram postmodern și înghițeam alimente cu euri. Mi se făcea tot mai mult de urât în trupul strâmt și nehotărât. Cine să știe cum era în mine când așterneam pe foi cuvinte sublime? Pe o scară de ață mă legănam lasciv și în uimire ca tremurarea unui bețiv. Mi se făcea tot mai mult de urât. Petreceam cu pahare și îngeri. Atât. Șamanul. De-un timp, toți vor să le ghicesc viitorul, dar de fiecare dată uită că în el se ascunde și moartea. Despre mine, ce vă pot spune? Când deja ați aflat că sunt martorul orb, preamărind labirinticul drum al eșecului, sunt șamanul ascet care își duce la amanet toate nopțile albe și cel care așează tablouri senine prin grădinile spaimei. Zilnic, întruparea nimicului îmi scâncește la ușă. Zilnic mângâi un trecut dolofan, supraponderal și apatic, și ca nimeni altul recunosc de gringolada și treptele răbdării, clipele amorsite în regret, aerul tremurat din mijlocul rugăciunii. Toți vor să le ghicesc viitorul, dar de fiecare dată uită că în el se ascunde și moartea. Șah orb. O, Feodor Dostoevski, în paginile tale apune luna și răsare moartea. Osândit ca și tine, probez labirintul și deșertul barbar, apoi strig. Dacă numai pentru atât ai făcut omul, Doamne, e prea puțin. Apără-l, Doamne, pe prietenul meu mort de fericire pe câmpurile sintaxei, pe actorii așteptând replici și gesturi suflate din culisele lumii. Ocrotește-i, Doamne, pe fumătorii de marihuana, pe cititorii în stele, pe bețivii din gări și din porturi,
modelând norii Magellanici ai depărtării. Apără-i pe artiștii boemei, cei alunecați în alcooluri, și nu te bucura când vezi cum li se chircește steaua și cum li se usucă trecutele glorii. Apără-i, Doamne, pe rătăciții în inima mea. Clar viziune obscură. Se dedică domnul Emil Cioran. Într-un oraș obscur, într-o clădire obscură, la etajul cel mai obscur locuiește un poet obscur, care scrie versuri obscure și publică la edituri obscure, cărți obscure, pentru cititorii cei mai obscuri. Din când în când, critici obscuri publică cronici obscure în reviste obscure din Europa sau din alte continente, la fel de obscure, pe o planetă obscură, dintr-un obscur sistem solar, aruncat pe o ramură obscură a unei galaxii obscure, dintr-un univers de o absolută obscuritate. Nopți cu lună peste hematiile visului. O vară întreagă au căzut stele și nimeni n-a știut să îmblânzească furtuna. Ostenit am privit în oglinzile orașului, vodcă, înjurături, mătreață, poeți, triumfală provincie. Ce bine ne cunoști, prafule ieftin, ilustrativ, dă-ne nouă azi ce ne dai și mâine și izbăvește-ne pe noi de hazardul cel rău. Alte târfe, roboți. Cei condamnați să ducă vecia mai la vale, fără repaus la carul de șertăciuni împing. Cineva târie funia peste lucrurile lumii, contemplând cu nesaț gâtul norului negru, convalescenț. Biserici, imne, ceruri. Aseară, într-o cafenea din Copou, prin fumul de țigări ca nouri, moartea-mi vorbea în sa scrită despre grijile ei. Ostenit am privit în strâmbele oglinzi, vodcă, înjurături, mătreață, poeți. Atâtea regrete și tot atâta spumegândă speranță. Nopți cu lună peste hematiile visului. Postmoderniștii dorm, buciumul tace cu jale. Poezia ia locul absenței. Deși poate nu-i nimeni să alunge poeții din cetate, totuși vă rog, prieteni ai mei, de mă vor căuta, arătând fotografia sau portretul robot, sau poate o pagină cu versuri din poema sfârșitului, sau din documentele haosului. Spuneți-le că nu m-ați văzut, deși cutreierați orașul lung și lat și victorios ieșiți din parcuri, din cârșumi sau din muzee ale vechilor timpuri, sau din odăile unde iubiți femeia prinse ca niște iepe de Pomerania, vorba bunului Ioanid, spuneți-le că nu mi-ați văzut chipul. Și de vă vor întreba dacă am vorbit vreodată ale pădare de lume, voi să negați cu tărie, iar de vă vor întreba de instaurarea plictiselii în unele unghiere ale ființii mele, de oboseală, de întristare sau lehamite,
voi să le răspundeți. Poetul este al cerurilor și al surâsului și bătăliile sale sunt ca ale bunului templier, iar profilul eroic de care vorbiți e doar platoșa de cuvinte înfățișată în cântecele sale, gloria harului și singura avere. Iar de vă vor întreba dacă ați auzit un plâns, o hohotire, sau dacă ați întrezărit vreo mâhnire ivită din binecuvântate pricini, asemenea să negați, spunându-le că în lupta cu neantul cel rău, victoriile mele vor triumfa. Și dacă zilele mi s-adunături de neîmpliniri și viți seretezate, nevăzutele aripi de ceață, cu iubire acoperă sanctuarele orașului și întotdeauna poezia ia locul absenței. Purtătorul de tăcere. Doamne, atâta deșert în clepsitra pe care mi-ai dat-o să mă lecui de timp. O înviere de fiecare zi a păcatului. Fără de veste a venit toamna. S-a defectat și mașina de fabricat pe tunii. De undeva de prin cețuri a apărut și îngerul meu, peltic și tomnatic, îngerul păzitor. Sfântă vecinătate a nimicului, începu îngerul, așa de livid și fărâmițat de absențe, doar în vorbe vei mai fi fiind fericit. Dragule, i-am răspuns îngerului, privindu-i aripile tot mai tocite, mai blegi și mai răsfrânte în sine, de-acum îmi voi potrivi monadele tăcerii, voi rămâne printre fotonii și frumusonii tăcutei tristeți și voi mânca din aceeași pesmeți ai poeților blestemați. Azi, de exemplu, sătul de psalmi și ode tremurânde, voi mai scrie 64 de versuri la cutremurătoarea, mult așteptata epopee a secolelor, cu provizorul titlu Așa s-a călit Batista. Pentru ea voi fi răsplătit cu greutatea trupului meu nou. Voi primi în tăcere vizita zeului barbar Asclepios, voi admira sânii azurii ai cerului și voi întoarce clepsidra. Cu altă deșertăciune voi răspunde deșertăciune. Un duc de Ivoriu. Ceva din mine nu vor putea să îngroape groparii. Ceva ca o mireasmă care le scapă printre degete. Ceva ca un duh de ivoriu, ca un vers spus dimineața de mierle sau codobatuși. Ceva din mine nu vor putea să îngroape groparii.